Da, după aia s-a dus totul. Nu vă zic sincer, dacă Shirley m-a invitat la Basov, să spune clar nu. Vă spun de acum. Să zic că până absurd, prin absurd, mă invită Shirley, zic nu. 100%. Fără să pot să... Nu. Nu, frate, nu. Nu. Nu și nu. Hai să vedem. Cred că reacționezați la asta. O persoană vicleană. Wow, nu cred că pot să zic asta gen în fața camerelor. Ți-a fost frică de Iorga după ce ai scos-o din competiție? S-a întors așa mie. Și eram așa gen, what the fuck, ce-am făcut? Mai vorbești cu Vlad Neamțu? Prima noapte, girls night. Știi adevăratul motiv pentru care am zis că citez? Eu cred că berechete foarte fun, gen money for fun? Nu pot să cred că ai pus întrebarea asta, nu pot să cred că ai pus întrebarea asta. Chiar ești tămăduitoare. Știți că să-mi placă mie ăsta? Mamă, are 300 de... Mamă, România adevărat după scandal, 300 de mii în 20 de ore. Mai mult sau mai puțin, nu am stat prea mult să mă gândesc. Ei, o să uite, sunt Șegă aici cu Octavian Examinator, așa cum v-am obișnuit. Și aici avem o brigadă minunată, dragi prieteni, formată din semifinalista Bass House, Cezara Cristescu! Și de asemenea, finalista Bass House, Scarlett Andreea! Aici am o mențiune, se scrie ori Scarlett. Hai cu 4000 de like cu challenge bun. Scarlett normal, da. Să capa de 3 t. Da, exact. Am învățat și eu după. Și în clip ai scris greșit, dar e ok. În ce clip? Ăla mai sunat tu pe mine și de asta. Am văzut că a scris să capa arl. Așa am venit să scriu, spai că facem mai multe views cu să capa. Păi. Ce spui? Oh my god. Anyways, această brigadă din Bass House care a reușit să-și mențină prietenii. De cât timp vă cunoașteți voi două? Din Bass House sezonul 3. Cred. Da. Mai devreme? Cred că l-am văzut mai devreme la party-uri. De la Beach Please. De la primul Beach Please. Please. Da, de la primul Beach Please. Deci de la Beach Please vă cunoașteți? Da. Bass House sezonul 3 ați aprofundat prietenia? Ia. A devenit prietenie în Bass House sezonul 4? Da. Da, clar. Da, clar. Unde ați total de acord. Acolo. Da, îți dai seama că n-am fost amândouă concurente. Și amândouă, doar noi două. Și față în față stăteam. Am înțeles. Bun, hai să vedem cât de sincere sunteți voi, fetelor. Dacă ți-ai scris întrebările, Scarlett, poți începe direct cu prima întrebare. Hai să vedem Cezara dacă joacă bine răspunsurile astea, că în film Cezara am pretenții. Aoleu. Am pretenții să o joci frumos. Hai că o să încep ușor. Dar înainte să începem, aș vrea să vă rog din suflet, dacă n-ați făcut-o deja... Mamă, dar toți youtuberii au aceeași chestie cu asta, că nu dă lumea subscribe. Dacă nu dă, nu dă, frate. Cu cât te obligi mai mult cu atât, am impresia că nu dă, știi? Adică gen, zi o dată, dar nu știu. Deci, toți youtuberii cu aia au chestia asta. Mai mult de 90% nu dă lumea să... Te pup, Bastel, mersi mult de donație. Mai mult de Deja să apăsați acum pe subscribe și pe clopoțel asta, fiindcă... Adică dacă nu dă, înseamnă că nu e o problemă, nu? Adică nu știu, mă gândesc. Și nu cred că la ei. Mai mult de jumătate din cei care mă urmăriți pe acest canal nu sunteți abonați la el. Mersi frumos. Te consider o persoană vicleană? Este sincer. Mă așteptam. Gulfoaica. Să te mai ieși eu să zic. Gulfoaica, moldoveanca. Așa, acum începe un pic mai spicy așa. Aoleu. Stai un pic, înainte să fiu un pic mai spicy, mie mi se pare deja destul de spicy și aș vrea să te întreb acum pe tine. De ce te consideri o persoană vicleană? Ce crezi tu că faci ca gesturi, ca fapte, ca vorbe, încât să te... Niciodată intențiile. Mie mi se pare că eu fix gura. Asta n-am făcut niciodată, în niciun Bass House. Nu mi-am dovedit exact intențiile, am lăsat lumea să vorbească și mi se pare că asta este cel mai bine. Asculți, reproșezi și tu când ai ceva de spus interesant, dar consider că am fost destul de calculată în și lucrurile pe care le-am făcut. Uneori le-am făcut și la ambiție și la dragi pentru că m-au enervat oamenii. Și consider că e bine că ești vicleană, cum ar veni, adică nu e o trăsătură rea. Nu e bine nici să fii prea bun, dar nici extrem de rău. Undeva la mijloc. Te-ar mea de fraier. Da. Următoarea întrebare, să vedem până acum, sinceră. Te-ai ofticat când am ieșit din competiție la primul duel la care am participat amândouă? Da. Sincer. De eu ce? Aș vrea să vedem, tu ai văzut fața ei. Da, da. Nu, dacă pe moment nu am fost atentă și nu am văzut. Dar și țin minte că m-am uitat. Ai trântit sticla pe mână. După ce o luase în brațe, atenție, ai luat-o în brațe pe scară. După, da, după m-am luat în brațe. Am muncit mult să trec peste duelul ăla, chiar nu voiam să fiu eliminată și în momentul în care mi-am dat seama că puteam să nu fac nimic și tot. Mi se pare proastă o întrebare asta, te-ai, păi, dar normal că ai ieșit ea afară, gen. Atunci să rămân în competiție, am zis, bă, ce e asta? Da. Ce mă, că a fost enervat, a aruncat sticla pe masă. Mamă, da, dar și-am ieșit din cadru. Dar tare să audă când vorbesc fetile astea, bă, să mor eu. E filmat? Nu, ai exagerat vreodată o poveste pentru a o face mai interesantă? Da.
Este sincer. Cred că cu toții facem asta, nu? Adică... La o poveste pe care i-ai spus-o ei? Nu. No. Adică, cred că toate poveștile noastre au fost așa, de la ele înțelese, extrem de exagerate și complexe, așa că... Da! Stați un pic că a sărit un... Mai ușor că strici aparatul ăla. Problema de bani. Deci, totuși, stai un pic, nu trece mai departe. Deci, a exagerat o minciună. Da. Ei, nu o minciună, scuze, i-a exagerat ei o poveste. Nu e frumos. Nu neapărat mie, întrebarea era în general, dar... Păi, dar când a zis că nu ți-a exagerat, ți-a sărit ăsta în aer. Da, a exagerat meu. Unde știu și eu unde a exagerat, că mi-a zis după, adică secretele noastre. Nu, rămâne între noi. Secretul. De asta suntem prieteni. Hai să vedem mai departe. Ți-ar fi plăcut să ajungem amândouă în finala Buzzhaus? Da, logic. Da? Dar dacă ar fi fost să aleg între tine și mine care să ajungem în finală, evident că m-aș fi ales. Nu, mai să fim noi două. Dar să ajungem amândouă, evident, cum adică era bombă. Și este un răspuns sincer. Da, mă așteptam. Ai încercat să te dai bine pe lângă persoane pe care nu le suport? Nu. Minte. Voi, mă gândeam că o să-l păcălesc, jur. Era jucat ieri de monitor, nu ești ca el. Vorba de asta, când mă votai la duel, că interesul își poartă fesul sau... Da. Interesul își poartă fesul și eu și proverbe, pentru că sunt o persoană curtă. O votez pe Cezara. Amă, nu-i mai dați bully. Mă, gata, bă, am zis ce a zis. E ok, doamne, e la ordine zilei. Vreau să vedeți cel mai mare fan, vrea Neamțu. Și indiferent cât hate o să-i dați, eu tot o să iau un proiect, pentru că mi se pare că omul este foarte funny. E și foarte sufletist. Da, am văzut cât de sufletist poate să fie, mai ales cu prietenii lui. Mă, că e doar un joc. Cezara, Cezara, ia doar o gură, doar o gură. Taci-mi! Acolo chiar am exagerat, dar și-a meditat-o. Iși. Neamțu, chiar și după ce voi doi v-ați certat? Da. Este sincer. Știi că te-am întrebat? Da, și ți-am zis nu, ca să te las în pace, pentru că nu este problema mea cu cine vorbești tu, dacă eu cu Vlad Neamțu suntem certați. Tu ai tot dreptul să fii în continuare prieten cu el. Este clar că eu am dreptul la părerea mea proprie. Adică pot să mă supăr. Da, evident. O să continui să vorbesc cu tine pentru că nu-ți aleg eu prietenii. Care e poziția ta, Scarlett, referitoare la ce a făcut vrea Neamțu? Când am auzit începutul cu care e poziția ta, am zis Shelly ce dracu face. Predarea pe care a avut-o față de Cezara. Măi, eu sunt așa, nu știu, adică, uite, legat de prima neînțelegere între ei, momentul în care Vlad a votat-o pe Cezara, mi s-a părut un pic nașpic, pentru că, na, până la urmă a votat... Un picuț, mai ales că măcar putea să-i zică după, vezi, fată, că te-am votat, sau da, să-i zică o chestie, adică a trebuit să afle ea singură, știi, asta mi s-a părut un pic aiurea. Not nice. Da, nu într-adevăr, mai ales că sunt și prieteni. Chiar dacă votul lui nu ar fi schimbat nimic, că asta era și scuza lui și de altfel a fost și scuza mea la un moment dat când te-am întrebat de dinainte dacă vreau să te votez. Mare grijă acolo, că era astăzi aici, așa. Tu când ai votat-o pe Cezara? Păi n-am votat-o. Elicopter? Păi dar n-am votat-o, am întrebat-o eu de dinainte. A fost o chestie foarte interesantă, m-am uitat și eu pe montaj, că n-am fost foarte atent ce s-a întâmplat fața locului, dar practic tu ai susținut că ai votat-o, după, de fapt tu votând pe altcineva, mi-așa mi s-a părut. Nu, am întrebat-o dacă pot să o votez, dacă s-ar supăra dacă o votez și ea mi-a zis că s-ar supăra și zic ok, dar doar te-am întrebat și asta a fost situația. Nu neapărat că ți-am zis că m-aș supăra, pur și simplu am avut o reacție de-aia, că să mor eu, toată lumea. Da, mă rog, astea-s detalii. În afara Buzzhaus-ului, ai dat vreodată sfaturi intenționat proaste pentru a vedea ce se întâmplă? Nu. Minte. Mamă, de ce-i face? Ce? În afara Buzzhaus-ului, ai dat vreodată sfaturi intenționat proaste pentru a vedea ce... Dar de ce-i face asta, frate? Bro, de ce-i faci asta? De ce-i dat sfaturi greșite? Dar nu înțeleg. Bă, nene, nu e ok să mori dacă te... De ce-i dat sfaturi? Adică... Eu nu înțeleg. De unde... Nu pot să înțeleg. Nu, mă doare creierul. Dar de ce-i dat sfaturi proaste? Frate, nu dai deloc. Nu, că nu-i răspuns la telefon, nu mai vorbești cu persoana respectivă, nu știu. Dacă cumva nu ai... De ce mai duce să-i dau unui om sfat și de mult să-l pun pe drumul greșit? Doar ca să văd eu că ce? Bă, Coi, nu e în regulă deloc, ești nebun, lăsând toate astea. Minte. Nu e adevărat! În afară, chiar adică... sunt o persoană super normală și drăguță și de treabă cu lumea. Nu e ok, chat. Sunt mai multe pe care trebuie să le interpretezi, dar în acest caz, minciuna a fost foarte vizibilă aici și aici. Asta este mișcare, nu luați în calcul sartul ăsta, asta e o mișcare, dar... Asta nu e o mișcare, dar... Ți-ai dorit să iasă Costi Max din competiție mai mult decât să rămân eu la ultima probă din marea finală? Da. Este sincer. Bravo, aveți.
mi-a făcut calendar tot sezonul ăsta. Deci nu mai puteam. La un moment dat, cred că v-am zis și vouă, bă, nu mai pot, efectiv. Jesus, coaie, să mă rog, mă, dacă te mili, bă, coaie, bă. Și după aia spune lumea că influențează nu știu cum. A, păi și eu pula mea, coaie, fumez pe live-uri zloboza ta, vă, dar nu pun lumea să fie fals și, măi, să fie nu știu cum și să dea sfaturi greșite și să mor ții mei în gură. Nu știu, coaie. Eu chiar încerc lumea să fie, să fac lumea să fie mai bună, coaie, atât cât pot, 1%, 2%, da. Nu știu, coaie, n-avem nevoie de oameni falși, mă, pe bune. Om, că e într-un fel, că e într-altul, că nu-l suporți, că Cezara oricum te votăm, băi, cât, în 10 zile, în fiecare zi, da, aia era știu. Micul meu dejun, gen, nu mai pot. Da, el a fost mai ok. Poate nici nu merge aparatul la măsicer și... Față de... De la ceilalți nu am așteptări așa mari, dar de la el aveam niște așteptări. Aveai așteptări? A, eu n-am așteptări da, la nimeni. Da, să fie normal și de treabă, da? N-a fost așa. Eu nici la tine n-aveam așteptări, dar m-ai surprins plăcut. Eu sincer că... Dar m-ai surprins plăcut! Ce? Păi eu dar n-am așteptări de la nimeni. Bine scat. Decât să fiu dezamăgită, mai bine să fiu fericită. Eu cred că sincer Costi Max nu joacă un rol, adică nu cred că eu, nu mi se pare că eu nu o fac. Cred că în mod real nu poate să înghită, adică... Pur și simplu nu mă suportă. Știu. Eu zic, sincer, eu asta cred. M-ai vorbit vreodată de rău pe la spate? Nu. Sincer. Ce drăguț. Uite, vezi? E că ești foarte surprinsă, n-ai așteptări. Din nou. Ce sens ar fi avut să te vorbesc pe la spate? Că eram trei oameni, eu, tu, Maia. Adică, pe era și Vlad la început. Acolo era și Erica la început. Corect, era și Erica la început. Când a fost Erica? E, n-au fost toate, ne-am adunat toate în cap. Bă, de evitat dacă ești o persoană căruia nu-i place gen, sincer, căruia nu-i place cearta și chestii și nebunii, nu ai ce căuta într-un concurs în care știi foarte bine că toată lumea vrea să câștige. Și automat că acolo se ajunge la cearta. Eu, de exemplu, după ce am fost la Warner House, mi-am dat seama de ceva. Eu nu sunt de concursuri. Unul la mână. Nu-mi doresc să câștig. Decât să câștig niște bani și să mă cer cu toată lumea pentru a câștiga bani, mai bine nu mai câștig niciun ban. Sincer zic, ăsta sunt coaie, ăsta, bă, să mor dacă nu spun cu 100% adevăr. Decât să mă duc să mă cer cu lumea ca să câștig niște bani. Așa mai bine stau dracu la mine acasă, la mine pe live stream și gata. Nu înțeleg că expunere, că te vezi la Shelly acolo, că te mai știe lumea, că te mai află lumea, că te mai cutare, dar nu... Nu mi se pare ok, frate, nu știu. Șampanie, în pijamale, frumos. Și a fost și Iorga? Nu. N-a fost. A fost invitată? A, nu, deja asta e, deja fusese scandalul. Sau prima seară înainte nu, de prima filmare. Seară, prima seară. A, deci n-am fost invitată prin prisma scandalului făcut, că deja da. S-au turburat apele. Ce ai, vrei să dansăm? Bună, Iuliana. Oh, ferește. Da, după aia s-a mai dus intim. Totul. Nu vă zic sincer, dacă Shelly m-a invitat la Basau, să spune clar nu. Vă spun de acum. Să zic că până absurd, prin absurd, mă invită Shelly, zic nu. 100%. Fără să pot să... Nu. Nu, frate, nu. Nu. Nu și nu. De rupă. Da, și după chiar s-a dus totul de rupă. Ați mai avut un Girls Night după ora primul? Au fost doar încercări de Girls Night, da. N-a mai ieșit nimic, păi nu? După aia era și oboseală și nu mai avea nimeni chef să facă nimic. Da, s-a convins că era oboseala principalul factor. Da, nu faptul nimic că nu le înghițeam între da, noi. Da, adică, sincer, de ce mă dute? Pentru că voi nu știți, mă, ce e spatele camerelor, frate. Bratul Gabriel, voi nu știți ce e spatele camerelor. Ești nebun. Ăștia nu, voi nu știți ce e spatele camerelor, ești nebun. Nu, mie nu place să... Bă, eu n-am căutat certă pe YouTube ăsta, eu o singură dată m-am citat că m-a dat afară din Nexus, am făcut un live și după ce mi-am dat seama că nu e ok, l-am șters. Mie nu-mi place să mă cert pe YouTube, mie nu-mi place, e nebun, mai bine nu mai am oameni pe live decât să mă cert. Cu ei, mai bine nu mai am oameni pe live decât să mă cert, decât să încep să vorbesc de stânga-dreapta, mai bine nu mai am oameni cu ei. Să mă ură dacă vă min, mai bine stau cu 20 de oameni cu ei pe live decât să am 1000 și să mă cert. Vă jur pe ce am mai scump cu ei. Nu-mi place, nu-mi place, nu-mi place, nu-mi place cearta, nu-mi place scandalul, nu-mi place, frate. Am trăit într-un ambient, am trăit cu mama și cu tata, se certau non-stop, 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 mama cu tata. Non-stop, nu există zi în care să nu se certau mama cu tata, se certă și acum, n-am mai stat acolo. Nu-mi place cearta, frate, nu-mi place să mă certe, ești nebun. Bă, ești obosit, știi cum e. Mă, dar chiar așa era. Chiar era și oboseala. Da. Ai ascuns vreodată intenționat informații importante de mine? Nu. Sincer. Știi că sunt un om sincer. Da. Ok, poate mai exagerez eu în fața camerei și fac eu prostiile mele, dar în același timp, în spatele camerelor... Sunt și eu cu aia un om rău, jur, adică nu vreau să mă rog, am ce bun imo. Băi, eu să mă rog când îmi face cineva rău, jur, bă, că în momentul ăla, mamă, deci nu vreau să vă închipuiți, zice, mamă, câți nervi pot să am, dar, după 5 minute, 10 minute îmi trece. Sunt oameni și nebun la cap care, bă, nu vreau să știți prieteni care mă vorbea pe la spate cu aia la foste, că nu mai sta cu ăla care 15 e perec de izmene, că e un zlăbănog infect. Că cu tare, la locuri de muncă, ești nebun la cap, mă ziceau că fur de mâncare, că fur de la oameni de mâncare, că fur de alea și l-a pus față în față cu șefa și...
A zis, bă, am mințit, păi și de ce ai mințit, mai știa ce să mai zic. Adică lucruri din astea, oameni din ăștia care au vrut să-mi facă gen prieten, care au vrut să-mi facă rău, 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 rău. Bă, gen rău, coaie, gândiți-vă că am fost la loc de muncă în care... Deci am fost la loc de muncă care omul, bă, îmi vorbea pe la spate la oamenii de pe acolo, căci că le fur de mâncare, coaie. Bă, le ziceau că mă duc și le fur de mâncare din frigiderul care aveam de mâncare de la mama, de la Giurgiu, ești nebun. Gen, i-a spus, a ajuns la urechile la șefă și șefa a zis, uite mă ce era despre tine și zic, a, să nu să fie sănătos, nu mai zic nimic. Și după aia l-a pus față în față cu șefa. Și face, adevărat mă, ce ai spus? Nu. Păi și de ce ai mințit, mă? Și nu mai știa ce să mai zică, ce? Bă, ce mai știa ce să mai zică, l-a pus de față așa și era așa. Bă, de ce? Bă, dacă l-a pus față în față, ești nebun la cap, l-a pus față în față cu aia. L-a pus față în față. Cu mine, gen. Mamă, era o rușine cu aia, mi-era, deci nu știu, bă, cum mă simțeam în momentul ăla, bă, rău de tot, adică rău, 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 rău. Și am zis, mamă, e real, ești prost, e real. Ciuda lucrurilor pe care le zice Costic atunci când se închid camerele. Dar eu nu mă refer numai din, la Bass House, mă refer per total. Per total, știi doar discuția pe care am avut-o în autocar, cred că noi când am plecat de la Cluj, de la Tarnița. O... La întoarcere. Da, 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 la întoarcere, când am plecat după tot Bass House și după toate lucrurile astea, am avut o discuție foarte importantă. I-am dat eu sfaturi despre lucrurile pe care eu le-am învățat de-a lungul timpului de când sunt în industrie, I guess, pentru, na, viitorul tău și să te ajute tot felul de chestii. Adică chiar am avut discuții. Ce vorbi? Bă, dar am fost și eu, mă, cu aia, am făcut și eu tâmpenii, m-am făcut și eu, dar... Te-ai bucurat parcă n-am vrut voi vreodată. Că am trecut mai departe în competiție, chiar dacă tu ai fost eliminată? Da. Bă, o cred. E sincer. O cred, chiar o fac nimic de pierdut oricum, adică... Știu, știu. Ce puteai să fac, se bucure pentru Costi sau pentru Adrian? Sincer. Adică, îți dai seama că nu, dar unele persoane ar fi supărate orice ar fi. Măcar e unul de-al tău. Măcar e unul de-al tău, exact, da. Mai vorbești cu Vlad Neamțu? Nu. Este sincer. Mi-a scris un mesaj roman de ăla de vreo 5 scrolluri pe telefon în care mi-a explicat. Ești sigură că vrei să spui asta? Da, mi-a scris un roman în care el și-a explicat perspectiva, am agreat-o complet, nu i-am răspuns nimic și poate mă simt puțin răspuns, dar în schimb, știi foarte bine, și în Bass House a ieșit de la follow, de la close friends, de la tot, omul nu mai este în viața mea deloc. Hai cu 5k likes, facem 5k likes. Am înțeles, hai să lăsăm așa. Mi-ai greșit a doua oră cu o chestie atât de serioasă și atât de importantă. La revedere. Deci pentru tine nu mă gândesc dacă cineva te bate la monopoli, nu scoți din viața asta. Adică... Nu, astea sunt niște chestii, niște copilărisme, dar faptul că nu a fost sincer și n-a zis, bă, ăsta e doar de fan. Adică e doar de fan, doar ne jucăm, nu o lua personal și nu știu ce, și a trebuit eu să aflu anumite chestii. Păi și să mă iau la ceartă cu el ca să aflu informații de la el, mie nu mi-a convenit chestia asta. Și eu consider că nu e doar treaba asta care se vede pe cameră, sunt mai multe chestii micuțe, știi, și se adună, se adună, se adună, se adună, exact. Și explodezi la un moment dat și se ia, nu mai vrei. Și da. El ce ți-a spus în mesajul ăla? Care e perspectiva lui? Că el nu a greșit cu nimic, că eu m-am luat aiurea degeaba. Deci n-a fost un mesaj de scuze, a fost un mesaj de let me explain myself. Da, a fost mai mult un let me explain myself. A zis că nu se aștepta să mă iau atât de personal și că se gândea că sunt mai deschisă la minte, I guess, sau chestii de genul ăsta. Și a fost un ok. Dar erați prieteni înainte? Da. Gen. Bun. Prieteni. Eram singura lui prietene reale din Bass House and that's facts. Gen, scuze că zic chestia asta, dar eu nu, chiar dar țineam la el la modul... Hai mă să uităm la asta. Dar știu treaba asta de mult. Da. Într-adevăr, modul în care a acționat e bizar. Nimeni nimic, gen. Adică chiar a fost dubios. Și ultima întrebare. Deja? Știi adevăratul motiv pentru care am zis că citez? Eu cred că berechet... Ia mă, ia că toată lumea vrea să afle răspunsul la întrebarea asta. Foarte fun, gen, money for fun? Da! Nu știu că ai pus întrebarea asta, nu vă zic... Ah, ok, scuze Cătăline, scuze Cătăline. Cred că ai pus întrebarea asta. Oh my god, scuze că m-am mișcat, dar da. Ok, asta cred că nu e atât de mult o întrebare de sincer sau nesincer, pentru că chiar știi motivul, eu nu știu motivul, care e motivul? Să-l zic chiar dacă știe. Vreau să văd dacă... Corect, wow, corect, nu corect. Cred că pot să zic asta gen în fața camerelor. De ce? De ce să ne zici în fața camerelor? Eu pot. Știi ceva prost? Da. Ce? Sau nu? Stai, acum nu... Stai. Hai să faci mai rea. Zi-o tu ce crezi și o tăiem noi, dacă e promit pe onoarea mea. Ok, deci avem în felul următor. Avem piesa lui Drake cu 21 Savage, Rich Flex. E mare nebunie cu Drake în ultimul timp, știți și voi ce, majoritatea dintre voi știți. Nu. Nu e piesa Rich Flex, scuze. Nu, e o piesă cu Drake cu și it. Cu It. Da. Și piesa e super fan, nu știu ce, It, le zice acolo, super bărbătesc, așa, ca lumea. Și după vine Drake și spune o chestie gen, money for fun. La modul foarte sassy, foarte girly. Da. Și cumva, noi l-am văzut pe berechet. Da, explică că noi eram în microbuz toți. Da. Și vorbeam despre cine ar fi Drake de România. Exact. Și a zis cineva la un moment dat că berechet. Cred că chiar Iorga. N-are nicio treabă berechet cu
Drake. Nici o treabă n-are. Nici o treabă n-are Berechet. Nici o treabă n-are Berechet cu Drake. Ce treabă are Berechet cu Drake? Dacă nu mai nici stilul de muzică, nici cum cântă, nici nimic, nu știu. Nici o treabă, nu. Că e așa cu măscuță, cum e Drake, știi, cu măscuță pe față, salon, hihi, nu știu ce chestii de genul. Și că Berechet ar fi un... Berechet poate fi mai sesy, așa. Da, for fun. Asta era chestia. Exact. Mai... Iar în momentul în care Maya, când filmam noi acel livrabil, în momentul în care Maya a zis că Ștef Costa ar fi fun, mie mi-a trecut aia nu, prin cap. Nu, nu am nici cu Berechet, dar nu e Drake, nu știu, nu e nicio treabă, nici modul de cântare. Petre Ștefan, Petre Ștefan, Petre Ștefan e foarte fun. Da, când a zis de Petre Ștefan... Urmează și piesa asta, voară, dacă veți am un demo, Berechet. Nu știu dacă e vreunul din România care să aibă stilul Drake. E cineva în România care să aibă stilul Drake? Ziceți voi cea, dacă e vreun în România, vreun rapper, trapper care să aibă stilul Drake. Lasă că Dima seamănă cu Drake, altceva. Pă cântat zic, că eu la asta mă refer. Tani Mocan, călirea. Ca indoneaza lui Imogen, zice. Da, chestia este, păi și chestia este că fix, ea s-a luat atunci de noi, că am zis eu treaba aia de Berechet, când fix a fost discuție cu toată lumea și asta a fost o insinuare la treaba aia. Problema era mainly cu Maya acolo, dar într-adevăr cumva a pus la grămadă. Pe toate, adică... Tu ai scris ceva prost. Nu voiam să-i rănesc ego-ul lui Berechet, dacă eu zic că e my money for fun, așa. Păi poate ceva de rău. De ce? Nu e ceva de rău. Poate se supără, poate... adică nu vreau să-l supăr, că el e super băiat. Se zice din 10. Eu cred că îi facem un compliment că zicem că e direct de România. Da, și eu păi. Asta. Da. Adevăr, poate Berechet nu respect, dar știu așa, da. Poate fi, could be. Da, Petre Ștefan e foarte fan. Berechet e super fan, dar știți ce este și mai fan? Oferta incredibilă de produse de la simigeria Matei. Toate aceste produse din fața mea sunt toate de la Matei. Și ai crede că e o simplă simigerie? Avem aici pe masă sandwich cu șnițel, burger cu șnițel, covrig cu vișine, rugou cu cheddar. Bă, chiar sunt bune astea, mă. Rugou haiducesc, preferatul meu, aș vrea să se menționeze. Rugou cu șaurma picantă, merdenea, croissant cu fineti, palmier. Chiar sunt bune astea, chiar sunt bune. Plantă. Este tot un produs de la simigeria Matei. Nu ai cum să dai greș dacă faci o reclamă de genul. N-ai cum să... Cu brânză dulce, pizza Matei și un combo ăla care nu v-ați fi așteptat niciodată, pizza shawarma. Dacă ați mai pomenit, dragi prieteni, toate aceste produse sunt în oferta simigeriilor Matei, care sunt peste tot prin țară. Foarte multe dintre ele sunt în București și deschid de la prima ora dimineții. Așa că dacă te duci spre școală sau spre birou și ți-e foamica aia de dimineață, ți-o potorești numai decât cu un produs de la simigeria Matei. Partenerii noștri cărora le mulțumim că au sponsorizat. M-am căutat sponsor cu mâncare. Am avut foarte multe. Acest episod din testul... Chiar e ce m-a căutat cineva cu mâncărică din asta tradițională, dar nu știu ce să zic. Poligraf. Să ne întoarcem la acest episod deosebit de fan. Hai să vedem care e prestația lui Scarlett pe scaunul de poligraf. Atunci când era acolo, părea foarte sinceră. Hai să vedem dacă se schimbă ceva. Ai emoții? Da, am, stai. De ce? Că ești aici pe un scaun cu daste pe tine, e dubios, na. Mai ieși așa în fața acolo. Să nu și la cămașă. Dar zici că e detectiv. Da. Camera de interogare. Te intimidez. Bun, hai să vedem. Prima întrebare. Cine crezi că e mai fan? Petre Ștefan sau Berechet? Berechet. Este sincer. Fix cum a zis. Ce înseamnă fan? Adică asta e chestia. Eu asta n-am înțeles. Ce înseamnă un băiat fan? Amuzant. Să râzi, să ți se pară fan. Elicopter e fan? Nu. Că e amuzant, toată lumea. A fost amuzant până când adică să și văd... Tu ai râzat cel puțin câteva glume ale lui Elicopter, nu? Da, am râs la anumite glume de ale lui, dar când am descoperit adevărata personalitate și adevărata lui gândire, prestația lui în Bascau și nu numai. N-am mai fost atât de fan, pentru că pe unele glume au fost cam nesărate, cam... Da. Dacă n-ai fi avut treaba asta cu personalitatea și ai fi vrea doar niște glume bune, ai fi fost un băiat fan. Uite că Drăcea, are glume Drăcea bune. Fan? Da, are glume Drăcea bune. Are glume bune, okay. Și are și respect față de oamenii din jurul lui. Corect. Costi e fan? Da. Costi e da. Fan? Da, da. E fan. Așa, bully, cum... E fan. E fan, da, adică o face, dar la un mod la care nu pot să nu râd. Îi zic, bă, mă enervez, dar ha-ha, chiar e amuzant. Adică are respect. Regret că am fost în echipă la proba Cluj Express, având în vedere că am pierdut? Da. Sincer. Păi și cu cine ți-ai fi dorit să fii în echipă? Nu mi-aș fi dorit să fiu cu altcineva. M-am bucurat pe... Mă, știi care e problema cu Adrian? Adrian are stilul ăla de a-ți căuta cele mai proaste chestii din tine, știi? Intră cu ăștia pe TikTok și zice, bă, să spun întrebări de cultură generală. Bă, și știi care e problema? Că ea și stau, mă. Bă, știi că ești prost? Ești, mă, frate.
Bă, dacă știi că ești prost, n-ai treburi cu cultura generală, închideai, ești nebun la cap, bă, frate, nu vreau. Ba, la revedere. Dar știi care e faza? Că și ăia, și ăia vor să stea acolo, crezându-se deștepți, și Adrian, bam, bam, le dă uite așa pe față. Bam, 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 ia-le și vomită, tata, dacă tot stai cu mine, dacă tot ai înțeles. Bă, frate, dacă știi că ești prost, ieși de acolo și la revedere, nu se mai întâmplă absolut, nu mai face nimeni mișto de tine. Dar și tu stai, știi? Și tu stai, gen. Că te crezi deștept, alea nu știu ce, te crezi, ești așa, știi? Hai mă, hai mă, Adrian, ia să văd, că eu le știu. Adică... Moment, dar după aceea am regretat în momentul în care am considerat că fiind două fete avem un dezavantaj. Pentru că un creier de băiat este foarte diferit cu un creier de fată, iar în... Adică îți spui că de fapt un creier de băiat cu un creier de fată se completează cum ai venit. Da, sau poate și fată cu fată, dar să aibă o sinergie împreună, o chimie anume, știi? De ce te superi? Că este adevărul. Pentru că eu mă gândeam că avem o chimie foarte bună. Dar mai vorbim despre asta odată. Tu ești foarte liniștită, eu sunt haotică, ne calmăm una pe alta. Eu sunt cu taca-taca, da. Tu mă lași să vorbesc. Adică mi se părea fix opusul, stai, cum păi, adică? Păi da, dar eu când încercam să te calmez, mi era, ajungeam foarte greu. Uite, la ce am mai fost noi după? Am fost și la bani. Când am făcut bani de la... Ah, ok, la ăla cu bani am zis că regret. La ăla cu Clujul n-am mai regretat. Și la cea cu banii ce divergență ați avut? Nu înțelegeam, ea era foarte haotică, eram stai calmează-te, nu mai alerga degeaba, că noi nu știm unde alergăm, să ne calmăm și nu prea ne-am înțeles, a fost așa o... Da. După sunt foarte mulți din ăștia care au stilul de glume fondat pe Vacanța Mare cumva. Știți că cumva Vacanța Mare era comedia aia țărănistă, așa să zic așa, cu glume de la țară. Să știți că și eu, din mare parte, glumele pe care le am sunt tot acolo. Adică tot glume din alea simple, pe Vacanța Mare, la modul ăla. Nu știu, Lana și Costel, lemnile, picioarele, câinile, na. Am văzut cum funcționează, adică am văzut și cum funcționez eu și am văzut cum funcționează aia și a fost mai ok. Ai ieșit cu băieții la cafea? Așa le-ați promis, frate, nu vă uitați. Da, eu n-am promis nimic. Ok, Cezara, corect. Bine, bine și deci întrebarea. Avem într-o întrebare? Ok. Da, întrebarea era pentru tine, nu pentru Scar. Voiam doar să evit. Eu am așteptat mesajul de la ei. Da, glume de la Cezara. Ai dat-o, Nicolas? Da. Eu am primit pe mămicuța mea să intre în pădure. Să mă lovească mașinile, ca zile mari. Cum m-a învățat Iorga? I-am reținut și numele. Dacă trebuie Cezar, uite, sunt la Cluj. Eu aici locuiesc, ce să fac? Când vine în București, face un efort. Vine facem un efort? Vine, mă vede și poate ieșim la o cafea. Face el un efort. Tot el. Tot el face. Păi să mă las eu așa ușor, Doamne ferește, niciodată. Deci, e încă valabil oferta. O oră cu avionul, cafea cu Cezara. Cine știe unde se duce asta. Bun, a treia întrebare. Așa. Bine, nu vă mai certați, mă, uite, de exemplu, se ceartă cu nu știu cine. Nu trebuie toată lumea să aibă aceleași părere, știi? Bă, atâta timp cât ai o părere, dar să nu jignești. Bă, cât timp ai o părere, frate, că și eu pot să-mi zic, bă, Imogene, cu tare ești doar pentru bani. Nu zic cu ei nimic. Dacă îmi spui Imogene să-mi bag pula, mă, ești doar pentru bani, sună altceva, știi? La modul ăsta, bă, poți să ai o părere, dar fără să jignești în părerea aia. O părere mai dură, dar sinceră, dar fără înjurături, gen. Crezi că prietenia noastră e reală sau a fost mai mult pentru camere? Reală. Minte? Mint? Mai, pot să explic? Wow, Scarlett, wow! Măi, eu am venit în fața ta. Păi, am avut o reținere și hai să zic de ce. Pentru că eu când am plecat din Cluj, din autocar și așa, și când am ajuns acasă, chiar m-am zic, bă, uite ce de treabă e Cezar, am vorbit și cu ai mei și așa, le-am povestit că am stat cu tine, că am vorbit, bla, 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 chestii, știi? Și îți dai seama că eu am trust issues, știi? Și mă mai gândesc că poate din partea ta să fi fost doar pentru camere sau... Dar n-ai de unde să știi că persoana este reală și o prietenie reală după câteva zile de stat într-o casă, într-o competiție care... Bă, adevărul e că vă ce cred eu. Eu cred că voi n-ați avut oricum timp să vă cunoașteți prea bine, exact. În afara unui context de filmare și de camere. Adică o prietenie se formează n-ai bine. Adică are potențial. Ani, măcar, nu știu, un an să vă știți, să vorbiți. Alea lui. Lui. Contextul, că eram amândouă votate, am decât o prietenie, că fata care e cu arata preferată, oh my god. Da. Da, dar știi, dacă eu sunt într-un război și am un aliat care mă ajută și aia este aliați, că avem un scop comun, nu înseamnă neapărat că îmi place mult sau că sunt prieten cu el neapărat. Poate însemna, poate însemna. Acum o să vedem cum o să fie la film. Băi, ce-mi place, îmi place ceva la tine, Cezara, în mod absolut specific. Le ridic la fileu. Era ruja, fileu, dar numărul 1. Dar numărul 1 mi-e dai, zici că am vorbit înainte. Deci, bombă, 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 îmi place mai dăm, mai dăm că mai am.
A patra întrebare. Dar are și sens, nu, să fie așa, dacă da, deci aș vrea să iasă din competiție. Să fim amândouă. Toată lumea considera că eu sunt cea mai slabă persoană. Dar eu n-am considerat asta nicio clipă, să știi. Adică, din contră, te consideram puternică și mi-era frică de tine, să știi. Păi da, mă, dar stai un pic, că primul duel te-a făcut... Da, da, bine, dar mă refer, adică, și mai, mă refer și mai târziu, uite, păi și mai târziu, având experiența primului duel, mai ai prins degrabă, frica. Ba, mai da, capitane, ba, da, ba, da, tocmai asta e că pot. Să câștige ea decât să câștige Drăcea și să pierde amândouă. Deci a costumat. Bă, nu ți-a dat, bă, Mona Lisa, ți-a dat, nu dă-l pe, bă, făcea și-o mai mult, să bă! Și-a făcea. Eu mi-am dat seama că o să trebuiască să le punem înapoi din moment ce am văzut că e un puzzle. E, și stare, am... hai să nu mai vorbim despre duelul respectiv, te rog. Că... Vorbim la, o să fie, o să fie întrebare, da. Că până și vezi că Octavian urmărește. Da, abia aștept. E undeva la un live de la de seară, așa, știi ce zic? A scris, boss, vezi că apărătesc. Zice, boss, trebuie să băgați varul. Așa mi-a zis, cum am publicat episodul de Octavian, trebuie să băgați varul. Gaba, sau chiar uite ce a făcut Scarlet. S-a întâmplat, merge mai departe. Următoarea întrebare. Îți place Real și Sincer de Maia Alesia? Da. Sincer. Serios? Da. Ce nice, mă așteptam să zici nu, jur. Ok, deci tu ți-ți place Maia Alesia, nimic de obiectat. Poate de treabă, da? Da, e ok. Bun, ce zara, tu nu mai ești pe scaunul de poligraf, dar te credem pe cuvânt. Merge din loc. Îți place în mod real de Maia Alesia? Consider că este o persoană complicată. Complicată? Nu este. Nu, consider că este complicată, dar în același timp am găsit chestii comune cu care să mă bonduiesc cu ea. Și având în vedere că ea nu cunoștea pe nimeni și nu știa cum funcționează industria și toate chestiile, am vrut să fiu foarte drăguță cu ea și foarte înțelegătoare și am lăsat foarte mult de la mine. Chiar dacă ea e o fată de nota 10 pe aria ei, de da, tipologie de om, da, mi se pare că nu se asemănă. N-are nimic în comun cu mine, în afară de... Se pare de... că este încă prea mică pentru a înțelege anumite lucruri și de-aia uneori aruncă anumite vorbe așa în vânt. Ea mi se pare că, în ciuda faptului că îmi place de ea și e o persoană foarte interesantă, ea pune preț mai mult pe aspect și eu poate pun preț mai mult pe suflet. Și treaba asta vine la pachet cu pretty privilegiu. Bă, dar voi sincer, voi ce considerați voi că s-a întâmplat mai exact acolo pe mesajele alea între Maia și Helicopter? Ce care-i take-ul vostru despre asta? E ceva acolo sau am tras noi de părinul în fire? Ea ne fiind destul de matură, așa a considerat ea să vorbească cu el. Ei știu sigur că nu-i place de el, n-a avut nicio intenție. N-a avut nicio intenție, ok. Da, aici susțin. Chestiile că a zis ea că nu s-a dat la mine și de fapt se vede că s-a dat, că se vede că s-a dat la ea acolo, ea a aruncat niște de-astea. Să da, pe față, nu? Da, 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 adică se vede, se vede că ea a aruncat în trandafir. Considerați că ea a greșit. Sau o Alesia, sau... Da, o Caterinca și o chestie de genul așa între ei, ca să se cunoască, să aibă o Caterinca de asta între ei, ca să se simtă confortabil când vor fi face-to-face. Corect, dar uite, acum, na, nu știu, Octavian, tu ai urmărit toată chestia și dacă tu ai avea o iubită, adică fiecare băiat îți setează limitele, nu? Na, fiecare, poate iubită e foarte ok cu asta, cum ați spus și voi, poate era lângă ea în pat când vorbea cu ei, n-avea nicio problemă, dar te întreba acum pe tine, da? Dar nici nu i-aș fi scris așa. Hai, mă, nu e prieten cu Hara și Carlito, încetați cu chestiile astea, dacă stai de trei, sunt amici, se cunosc, dar nu sunt prieteni, prietenia este un alt level, prietenia este, nici eu nu cred că sunt prieten cu Hara și Carlito încă, la stadiul de prieteni. Uite, eu sunt invitat să mă duc la botez la copilul lui Hara. În momentul când sunt invitat, eu cred că sunt prieteni. Pe acolo, pe undeva, înțelegeți ce vreau să zic? Adică când începeți să vorbiți despre viață, să vă dați sfaturi, să fiți unul lângă altul, să cutare, să vă ajutați, să cutare, să porțați o bună legătură, atunci poți să-și crede. Dar eu, acum nu e o jignire că nu ești prieten. Eu v-am mai spus, voi cuvântul de prieten îl puneți prost. Dacă vorbești cu cineva de două ori pe lună, asta nu înseamnă că sunteți prieteni. Dacă te-ai dus cu cineva și dai salut pe stradă și vă mai vedeți și dai salut și râdeți împreună de două ori pe an, nu sunteți prieteni. Prietenia înseamnă altceva. Prietenia înseamnă în momentul când el este pentru tine, tu ești pentru el. În momentul când la 4 dimineața te sună cineva și spune, Imogen, am nevoie de ajutorul tău. Și tu, peste 2 ani de zile, suni la 4 dimineața și spui, am nevoie de ajutorul tău și vă ajutați reciproc, asta înseamnă să ai prieteni. Asta înseamnă prietenia adevărată. Lăsați, nu e rușine să spui că suntem amici. Prietenia este altceva. Este o diferență între prietenie și amici și cunoștință. Nu e nimic greșit să ai oameni cu care să mai ieși la un grătar, să cutare, dar să nu fiți prieteni. Să ieșiți, să beți o bere, să cutare, foarte bine, Doamne ferește. Dar prietenii sunt altceva, prietenii sunt foarte puțini, prietenii sunt numeri pe degete, dacă e numeri pe degete, dacă sunt pe degetile alea. Toată lumea, frate, m-a trădat prietenul meu. Păi de ăla nu era prietenul tău, mă, frate. M-a trădat prietenul, nu știu ce, ăla nu era prieten cu tine. Dacă ai vorbit de două ori cu el, ești nebun la cap, nu v-ați fătuit niciodată, n-ați șeruit chestii, n-ați fost unul pentru altul, voi n-ați fost prieteni. Deci nu te-a trădat niciodată un prieten, te-a trădat pe tine un om pe care l-ai cunoscut. Ăla nu ți-a fost prieten niciodată, chiar.
De asta mă urc când zic, mă, te-a dat prietenul meu. S-a dat prietenul meu la gagică mea. Păi da, stai mă puțin, de câte ori ați vorbit, de câte ori alea? Ceea ce e greșit și așa și așa, dar nu este prieten, nu ți-a fost niciodată prieten. Că un prieten niciodată n-ar face lucrul ăla. Niciodată. A mea, de exemplu, are o singură prietenă. Una singură. Se cunosc de mici, dar sunt așa. Cum am și eu, l-am padrin. Eu știu, sunt 100% sigur că îl sunt padrin, bam. Îl sun pe Haime, 100% sigur că e pentru mine. Îl sun pe... Stresul e 100% pentru mine. Pe cine, dracu? Pe Andreas, pe Dima, de exemplu, care e mai nou acum. Sunt, știu, 100% pentru mine. Ăștia pot să zic că sunt prieteni pentru mine, gen. Restul, că mai vorbim așa, cu tare, cu tare, cu tare... Am un loc și în sufletul meu, dar... Înțelegeți ce vreau să spun? V-ați prins despre ce vreau să zic? Palași. N-are rost să mai zic că la Palași altceva acolo. Acolo e frate. La Palași e frate. Palași e singur om care dacă... Palași Andreas... Palași Andreas. Sunt singuri oameni care dacă Palași vine mâine și zice, bă, vreau 50.000 de euro... Nici n-asta pe gândul să zic, mamă, nu, sau nu știu, la bani sau la, nu știu. Da, în primul rând. În fine, să spunem nu contează, poate ți-a fi scris el, ai fi scris tu, dar gen după aia, când nu începea o strană. Nu îi mai răspundeam, dacă vedeam că mai ia și la mișto și așa cu miștocarea de-a lui, evident că... De ghost, nu? Da, normal, evident. Ok. Și cred că și tu la fel. Eu nu i-aș fi scris în prima instanță. Păi, e single. Să scrie el, să spune că scrie el. Ipotetic. Să scrie o chestie friendly, gen, hei, eu scriu sau... Aș fi încercat, dar, again, cred că în momentul în care apare disrespectul ăsta și miștourile astea, că, mamă, cine ești tu, ia un trandafir, măi, tu femeie care ești proastă. Glumă, glumă, dar ea a făcut și bocet într-un video 25 de minute, o oră. Tot gen, la stilul ăsta, nu aș fi funcționat. Pentru că asta dă dovadă de cum se comportă el cu niște femei, pe care nu știu cum le vede, că nu sunt Adrian Elicopterul. Dar ce problema e că a dat un trandafir? Trandafirul în sine nu-i spare problema. Acolo, adică mi se pare că el putea să facă ce vrea el, cu puteți să încerce cum vrea el, cu trandafir, cu pupic, cu inimioare, cu orice vrăjar avea în el. Problema este când întreții conversația, da, tu având iubit din asta. Da, și Maia Fată i-a zis sis, la sis, stilul gen... I-a zis sis, sis. Corect. La money for fun, gen la modul... Friendzone. Friendzone. Corect. Direct din prima. Corect, i-ai sub, da. Da. Adică când o fată zice sis, nu-i mai da niciun trandafir, lasă așa și du-te și încearcă în altă parte. Da. Okay. Părerea mea. Bun, am înțeles. Întrebare. Foarte importantă. Aolo. Crezi că am exagerat când am invitat jumătate de Cluj la cafea? A, da, clar. Serios? Da. Sincer. De ce? Păi eu eram acolo cu tine și dacă mai ziceai că tot asta zic... Eu zic la interviul lui Putin, nu vreau să intrăm în politică. Aici e că n-are rost ce... Nu. Dar nu s-a pus pe cameră, era revolt cu noi. Era camera pe noi, nu știu ce, ziceai tu cu cafea cu asta și mă uitam în cameră și eram... Când e vorba despre chestii de genul și despre război, eu sunt de părere că în 2024 nu ar trebui să existe niciun război nicăieri pe planeta asta. Și că lucrurile ar trebui să fie clarificate altfel decât să fie folosiți oamenii pe post de carne de tun și puși într-o luptă în care nu ar trebui să fie. Adică la modul sunt oameni care sunt trimiși în război, sunt oameni care au copii, sunt oameni care sunt copilul cuiva, nepotul cuiva, părintele cuiva, fratele cuiva, sora cuiva și așa mai departe. Adică n-am învățat nimic din istorie, n-am învățat absolut nimic din istorie. Dacă am ajuns în 2024 să repetăm istoria, e foarte greșit, frate. E foarte, foarte greșit. E foarte greșit, adică e foarte, foarte greșit toate punctele de vedere. Sunt oameni care noi acum ne stăm pe YouTube, sunt oameni care au murit și nu știe absolut nimeni de ei. Oameni care luptă pentru libertate, oameni care luptă pentru fel și fel de chestii. Oameni care trece timpul peste ei, cum trece pământul peste ei. Că oameni care vor să fie uitați și punct. Care au luptat într-un război care nu își avea loc. Simplu, adică asta se întâmplă. Trece timpul peste exact cum trece și pământul, la fel. Simplu. Și singurii care suferă, cum zice și Eico, după ce sunt familiile lor. Cum ți s-ar părea să fii chemat la război, eu voi lupta întotdeauna în viața asta doar pentru familia mea. Eu voi lupta, singura familie pentru care voi lupta este familia mea. Atât. Atât. Nu, altceva nu. Singurul motiv pentru care voi lupta este familia mea, doar pentru familia mea, atât. Doar să-mi știu familia aproape. Familia bine, familia sănătoasă. Atât. Punct. Mi-am văzut interesul pentru a face proba. Hey, de ce crezi că e succes?
Mai bine deja, nu știu, îți dau un follow pe Insta. Un follow pe Insta, cafeaua. Da. Păi da, da, cafeaua e mult mai mamă. Cafeaua e ca și cum un date, adică. Păi da, e frumos, direct. Eu nu văd ca un date. Te duci, te duci ca fată la un băiat. Un străin, adică da. Nu ești la cafea cu prietenul cel mai bun, vrea neamțul, spre exemplu. Ești la o primă cafea. Păi și dacă mergi în război, nu-ți apăr familia. Dacă în asta constă să-mi apăr familia, asta fac. Dacă un străin, el poate fi foarte bine un date. E date. Da. Nu? O dă înspre a fi date. Așa se zice de la toată mea, bine. De asta nu-mi iese mie, am înțeles. O altă întrebare, Scarlett, pentru tine. Ia. În prima seară, pus atent la clip, dacă e. Te-ai supărat că era să fii scoasă din competiție din cauza mea? Nu, din cauza ta. Nu răspund sincer acum să... Nu, chiar nu era din cauza ta, adică... Da, nu era din cauza ta, era că am fost la duel și nu m-am supărat pe tine, niciun caz. Scarlett, ți-a fost frică de Iorga după ce ai scos-o din competiție? Nu. Este sincer. Ok. Și nici înainte? Nu. Că conflictul vostru a început în prima seară. Aici. Aici? Aici. Doar din privire așa. Serios? Aici când ați făcut ședința foto, sau ți-a fost frică? Nu mi-a fost frică, aici a început totul din privire. Wow. Acilea, da. Coalea. Eram fix acolo în colț și ieși să ia de la poze. Nu știu cu cine era, vorbea cu cineva legat de ce vrea ea să facă cu tricouri, cu habar n-am. Mărfie. Da, cred că legat de mărfie, habar n-am. Eu așteptam acolo la colț ca să intru, că mă chemase și îmi pusese, nu știu ce, pregătisem ea acolo. Nu poți să te uiți la chestia de la ei de 36. Și vedea tipul respectiv, îi dăduse Iorga numărul de telefon și stăteam așa și așteptam. Frică, da, oarecum. Nu frică, nu mi-a fost frică de ea niciodată. Ură? Nici atunci, da, ură, îți dai seama ce poate să fie. Dacă ar fi să alegi între Erica și Iorga, pe cine ai alege? Iorga. Wow. Sincer? Pe cine ai alege să ce? Să ce? Pe cine ai alege să ce? Așa, în general. Pe cine ai alege să dacă... mori? Pe cine ai alege să... Nu. Deci de bine. Pe cine ai alege de bine, o situație, de cine ai alege de partea ta? Da. Foarte interesant răspuns. Poți aprofunda? Iorga, măcar este reală cu ceea ce spune și ce scoate pe gură, indiferent că este răutăcios. În schimb, Erica mi-a dat dovadă de parșivitate. Făcând ce? Păi uite, i-am dat mesaje, uite, poți să faci un pic de liniște, bla bla bla, că el era în cameră la Iorga. Râdea în continuare, țipa, făcea ca toate alea, după aia venea jos. Să știi că eu chiar am încercat. Adică nu mai de astea în care nici măcar nu încerca, știi? Spunea niște chestii, doar așa de față cu mine, încât să fiu hi-hi-hi, bla bla bla, suntem ok, chiar am încercat, mi-e milă de tine, îmi pare rău. Și pe la spate, gen, râdea și făcea miștori. Eu, sincer, țin Team Erica, pentru că mi-e mult mai dragă, ok. Poate are și ea. Și mie mi-este mai dragă, dar dacă stai să iei toate defectele unei persoane, măcar Iorga ți le dă pe față direct, nu pe la spate. Mm. Hai să o schimbăm mai pe fan. Spune-mi, Scarlett, chiar ești tămăduitoare? Nu. Chiar ai tu treabă cu vrăjile, cu tarotul, cu chestiile nu. Astea? Nu. Este sincer. Nu există niciun sâmbur de adevăr în treaba. Când a venit o babă de la 50 de ani de zi de două ori în care să moară măicuța mea de spune că moră de 3 săptămâni și după aia mori, s-a terminat. Cum i-a spus, i-a făcut lui tovarășa lui mama. Ia dat în cafea. Vezi că în 2 ani de zile mori în accident de mașină. În 2 ani de zile a murit în accident de mașină. Nu știu ce să zic. Oare mințea baba aia sau așa mă gândesc? A, mă, ce dracu, a fost așa, mă. A ghicit-o ea așa, mă, nu știu cum să zic. A ghicit-o așa, mă, la ghici. Mai bine stau dracu nu acasă. Nu crezi în ele, nu... Sau crezi în ele? Mai mult sau mai puțin, nu am stat prea mult să mă gândesc. Tu vrea la... vrăjitoare? Nu. Dar mi s-a ghicit în tarot odată. Da? Da. Ok. Scarlett, urmează întrebarea roșie. Ai dobărât intenționat cubul cu geaca în semifinală? Nu. Răspund sincer. Mă jur că nu l-am dobărât intenționat. Azi nu, dar mai intrăm. Ok, și a doua întrebare. În momentul în care ai dobărât cubul ăla, ai văzut chestia asta, ți-ai dat seama că l-ai doborât și ai lăsat-o așa sau pur și simplu nu ți-ai dat seama? Mama i-a pus aceeași întrebare de două ori să fie sigură. Că nu am văzut. N-a văzut, bă, că avea colțul la geacă, n-avea... Și eu chiar am fost uimită când am văzut pe filmare. Sincer. Sincer? Bine, mă, ok. Băi, aparatul... Finally! Certificat, i-a testat, omul e psiholog. Placebo, a ajuns să crezi niște vorbe. Nu știu ce să zic, Sași. Deci... Păi mie mi s-a părut totuși că tu în momentul care îl cădea se apreca și era în câmpul tău vizual știu, cubul. Știu că am văzut și eu că zic, păi eu chiar n-am dar văzut. Dar la adrenalina, în moment... Bă, Sașa, când e o chestie, că sunt două, poți să zici că e, bă, știi ce zic? Dacă sunt 5-6 și se îndeplinesc, e, atunci băiatul lui tata îți vine să vomiți. Când îți spune una așa, îți zice, a, e
o să întâlnești pe unul la un moment dat care e brunetă. Înțelegi? Aia zic, e bătut în cap. Dar să zic că să trăiască familia ta cu 5 ani înainte să se întâmple? Să zic că ești nebun, că eu nu m-am citat niciodată cu tata pe motive din astea, să zic că peste 5 ani trecesc cu tactul din cauza la bănci și să-ți vină banca la ușă și nebun la că recuperatorii. Mai vomiți, da? Vomiți. Dar să zic că să trăiască familia ta că ai fost cu o zi în urmă la mormântul mătușii ta și ai plâns de nu știa absolut nimeni, că eram singur în mașină, n-a spus la nimeni niciodată. A, nu știu ce să zic. Ia și vomită, tată. Să zic că te cerți cu unul cu ochii albași și după 3 ani de zile m-am certat și cu ăla care era fratisul lui aia. Nu știu ce să zic. Adică numai chestii din astea. Da, cred că de la asta era. Eu în momentul ăla le-a adunat și n-am văzut. Să zic că ești în depresie. Să zic că tu n-ai nimic fizic și că tu ești în depresie și nu știa nimeni că tu ești în depresie. Și să zică că dacă te duci la spital te faci bine. Dar nu, a zis dacă te duci la doctor, dar n-a spus de care doctor. Și m-am dus la doctor și mi-am revenit. Adică nu știu, sunt niște chestii. Nu știu. Adică Coi n-aș avea de ce să mint pe YouTube. N-aș minți sincer, Coi n-aș avea de ce să mint. Dă-o morții. Chiar n-am văzut. Okay. Dar știi că ți-am zis și la telefon că n-am văzut și m-am jurat. Eu zic să după. Te jur că să te bușească mașinile la zile mari. Mai de viața. Dacă chiar așa e. Mă ești vrut să mă bușească, ce ai zis? Mașinile la zile mari. Mașinile la zile mari. Dacă am văzut cu bucăzut. Bucăzut de mine, cu geaca pe jos. Wow. Și scuip și unde scuip să ajungă cum ai unde scuip să ajungă. Problema e că nu știu dacă, bă, știți care e faza, care e problema? Nu știu dacă se lucrează cu doamne sau cu ce entitate se lucrează. Aici e problema, că n-ai de unde să știi. Că dacă e cu doamne, e de bine, dar nu cred că lucrează doamne cu de-asta. Ai înțeles? Eu nu cred că doamne vrea să știe ce ai tu de făcut. Adică eu cred că e pe partea cealaltă și asta e nasol. Lângă familia mea acum, deci gata. Nu-i bună asta, nu-i bună de familie. Bun. Fraților, le mulțumesc foarte mult invitatelor mele, Scarlett și Cezara. Nu uitați să le dați un follow pe toate platformele pentru că postează foarte mult conținut interesant. Cezara poate chiar, cine știe, iese cu voi, ia o cafea, filmul Buzz House în aprilie în toate cinematografele. Sunt foarte, foarte excited pentru acest proiect și nu doar eu, cred că și el este și aștept și toți ceilalți concurenți, pentru că o să fie un film foarte tare și mai ales la... Rare, știi care e problema? Că nu credem super tis? Nici eu nu credeam. Dacă m-a plăcut emisiunea, 100% o să vă placă filmul. Îi mulțumesc foarte mult lui Octavian, examinatorul, și ca întotdeauna, fraților, dai-o rece!